Bun venit pe platforma eTwinning integrată în noul ESEP. Dacă veți alege de la profil din dreapta să explorați TwinSpace-urile dumneavoastră, veți avea acces la acelea pe care le propun proiectele pe care le-ați fondat sau în care sunteți membri. Acum, pentru că eu aici vă prezint, începând de astăzi, anumite episoade legate de modul în care puteți să integrați elemente în noul TwinSpace, veți putea vedea faptul că eu, fiind de coordonator, am dreptul să editez și paginile. Și fiind mai clar pentru toți, pot să vă arăt cum se pot integra imagini, filmulețe și cum puteți să personalizați paginile proiectului. Să alegem un proiect pe care îl avem de la zero, îl deschidem sau îl edităm. Dacă îl deschidem, observați că avem deja o pagină, un aspect, deci un prim aspect al proiectului pe care îl puteți vizualiza. Puteți schimba tema pentru a, o altă vizualizare a modului în care apare TwinSpace. De aici, de la editare TwinSpace, puteți să introduceți o altă fotografie, să o excludeți pe cea, de exemplu, eu am inclus pe cea a proiectului, dar vreau să o elimin, o puteți oricând elimina și înlocui. Nu uitați că aveți nevoie de un text alternativ pentru că trebuie să fie accent pe accesibilitate, iar aici puteți avea un text introductiv pe care cei care navighează pe pagina noastră a proiectului să poată vedea o sinteză. Aici aveți și teme, deja sunt propuse vreo 6. Dacă alegeți tema 6 și dați salvare schimbări, să nu uitați de salvarea necesară, schimbați și limba de aici, să nu uitați. Deja observați că nu s-a schimbat aici nimic, dar dacă mă duc în My TwinSpace, o să vedeți că apare altfel interfața față de cum a fost, apare cu rotund, nu mai apare pe pătrat, deci temele pe care ei vi le propun sunt mai multe elemente de design pentru apariția, pentru promovarea unei imagini frumoase pe platformă. Dar să mergem mai adânc, iar astăzi să ne oprim pur și simplu la primul episod și anume cum puteți crea de la zero paginile proiectului și pagină cu pagină să prindă contur proiectul dumneavoastră. Eu voi alege să vă prezint în primul rând astăzi crearea unei pagini. Observați că atunci când vreți să dați pe pagini, observați că aici aveți crearea paginii. Deja eu am creat o primă pagină de început, însă nu este publică pentru că este în modul draft. Există întotdeauna o posibilitate pentru cei care sunt, de exemplu, sunt coordonatori și doar ei pot vizualiza anumite elemente. Aici observ că pot edita oricând pagina. Da? Pot edita dacă descoper greșeli. Pot să observ că, neavând aici un element de introducere, pot să vă arăt pentru prima pagină un mesaj de bun venit pe care să îl adresez membrilor, viitorilor membri din proiect și observați că eu pot adăuga conținut. Aici, primul episod se va referi la cum puteți adăuga text. Aici aveți posibilitatea de a adăuga un text sau de a adăuga un chestionar, puteți să aveți chiar la fel ca și în vechea platformă, un chestionar pentru membrii pe care să-l completeze aici automat. Dar astăzi vom adăuga text, apoi accesați Add Content și aici nu vă rămâne decât să observați că aveți elementele de text pe care le-ați descoperit în vechea platformă. Dacă sunteți deja obișnuiți, eu voi prelua din înscriere, pentru că formularul meu de înscriere este deja
aprobat de sistem, eu nu voi face și observați că mă întreabă dacă preiau din Word și aveți aici chiar o opțiune de preluare din Word. Aici este cu copy-paste și observați că deja am inserat text sau îl puteți scrie automat. Cum vă jucați cu textul practic, îl puteți mări. Observați că deja eu o să aleg un 18, e ușor de citit, îl puteți așeza centrat, aliniat, justify, puteți să optați pentru boldare, pentru anumite elemente pe care doriți să le puneți în evidență în textul dumneavoastră și deocamdată aș vrea să postez și o imagine. O să vedeți că se schimbă și acolo unde este o greșeală în titlu, imediat, dar aș vrea să am și o imagine. Dar pentru acest lucru veți avea nevoie să urmăriți episodul următor. Deci astăzi ne vom concentra pe inserarea textului în noua pagină. Observați că din dreapta o să-mi aleg vizibilitatea, everyone on the internet sau doar membrilor TwinSpace. Dacă faceți public, trebuie să țineți cont că oricine poate să vadă paginile proiectului dacă sunt elemente care presupun fețe ale minorilor, să aveți grijă să aveți acordul și chiar e recomandat să aveți în fiecare an, nu la începutul unei serii, de exemplu pentru un proiect, ci la fiecare proiect să aveți acordul părinților. Aici aveți o permisiune cui să poate edita, îi acordați dreptul de a edita pagina, rămâne pentru profesori și administratori. Puteți oricând lua și pentru profesori, pentru că poate nu vreți să pierdeți elemente. Mai sunt și situații în care s-au pierdut elemente pentru că au fost editate anumite pagini de către profesori și nu au știut cum. Acum mergem la o posibilitate de a adăuga în forum automat un subiect de discuție și eu nu vreau acum să pun nimic. De aceea voi alege Don't Allow și voi salva. Aveți și un preview cum arată, dar eu o să salvez ca să vedeți direct dumneavoastră cum apare prima pagină din proiectul meu. Deja s-a salvat, apare un mesaj de confirmare. Observați că s-a schimbat, e corect acum titlul, nu am inserat o imagine, v-am spus că urmează și am prima pagină din proiect. Dacă merg deja pe paginile mele, vedeți că s-au aliniat. Aici voi avea 2-3 pagini în funcție de câte pagini veți dori. Și pentru că suntem tot la o pagină, tot în episodul acesta veți învăța ce înseamnă o subpagină. O să mă folosesc de vechile mele proiecte, să vă arăt că diferența față de ceea ce sunteți dumneavoastră obișnuiți cu vechea platformă, uite, asta este vechiul TwinSpace, da? În vechea platformă, tot în stânga erau aliniate paginile. Nu era nimic greu, absolut deloc, dar acum, pur și simplu, o schimbare de aparentă de interfață, un pic parcă aș putea fi aici personalizată și arată după cum doriți dumneavoastră mai ușor față de vechea platformă, o să vedeți de ce. Iar acum vreau să creez, aici a fost prima pagină și vreau să creez o imagine în care să am un mesaj pentru cei care vizitează. De exemplu, am aici mesajul proiectului, de introducere în proiect, de fapt, iar aici voi avea a doua pagină, va presupune explicații
explicații despre ce înseamnă Stemopolis, la ce m-am gândit și de aceea mai am nevoie de o pagină. O creez și pe aceasta. Aștept un pic. Deja mă întreabă dacă vreau să adaug un anumit tip de conținut. Eu vreau să rămân pe pagina cu conținut de format text și să introduc datele mele legate de ce presupune STEM Explorers. Ce vom investiga, ce rezultate urmărim. Observați că e o recomandare personală, puteți să faceți ca mine sau nu, să scrieți automat. Eu pur și simplu am ales să scriu înainte elementele mele pe care eu doresc să le scriu pe pagină. Mi-e mai ușor și le iau de aici și le inserez. Din nou, nu am nevoie de pagină. Din nou, o să am opțiunea de a alege vizibilitatea, de a o seta. Nu vreau subiect în forum și o să am o pagină 2. Pentru că este un părinte pagină, adică o pagină de bază. Și acum vreau să creez mai multe mai multe pagini care să fie subcapitole ale paginii 2. Adică, în momentul în care vă uitați aici, vedeți că eu am avut niște pagini A, B, C, D în vechiul proiect, dar acum voi crea o subpagină și pe noua platformă, pentru că există această posibilitate. În cadrul secțiunii 2, paginii 2, vă doresc să creez câte subpagini doresc. Eu vreau să creez, de exemplu, 5 în care să am, de exemplu, aș vrea să am o primă subpagină și să vă prezint obiectivele proiectului. Da? Mă întreabă deja. Are o pagină ca subiect sau nu? Da, are. Eu vreau să fie, pentru că e cea pe care v-am zis, e ultima, a doua adică, și o să vedeți că se aliniază, se deschide după ce veți accesa pagina 2 ca o subpagină. O creez și pe aceasta și puțină răbdare veți afla că s-a distribuit deocamdată, repet, o să mențin text ca să, cu cât vă arăt, cu atât e mai bine. Iarăși inserez. Aici sunt obiectivele proiectului. Le postez. Le personalizez modul de așezare și dau, bineînțeles, nu uit vizibilitatea. Și mie nu, dacă vreți să aveți și un subiect, depinde de pagină, depinde de subiectul de pe pagină, de fapt, că puteți lăsa acel subiect și în forum, să-l creați și să aveți discuții cu partenerii acolo. Deocamdată eu nu vreau aici. Bun, uite ce frumos s-au aliniat. 2-1, ca la un subcapitol. Deja e mult mai ușor să vedeți că proiectul prinde contur. Vă aștept la episodul următor să aflați mai multe despre inserarea imaginilor. Sper că v-am lămurit în legătură cu inserarea textelor și editarea unei pagini, crearea și editarea unei pagini într-un proiect nou. Succes! Vă aștept la episodul următor!